Ai shining-ule. Hai, dați din gură, scuze. Fă ceva frumos. Acum că le-ai încurcat, nu te loviști, că-ți mai dă. Ai încredere. I-ai rănit sentimentele. O, hai, puiule. Aveți puiule. L-am rănit. Hai, iubitul. Hai, iubitul. Hai, iubitul! Ți-am zis 20 de că bețe? să-i vorbești frumos. Hai, iubito. Hai, bibițu. Vrea și la Andale, tine. bibițu. Câte negre mai ai, mă? Dacă nu vrei să-mi dai șeptarii, dă-mă o linie de strucuri de pepeni. Pepeni avem, pepeni! Mamă! Ia mă că ai chef. Acum simt bată în roșii. Ah, mă, vede, mă, ce păr roșii, acum până acum ai avut mai șiruri de negre. Păi eu m-am sus pe negre. Dă, ține asta, facă aici. Aparat scurcat. Am mai mâncat ce mi-ai dat. Ha, mă, mișcă-te, fă ceva. Mișcă din buric. Mișcă, mișcă din buric. Vă pup. 32 de bețe. Mă opresc la 100. Și cu blană. Bine, băi, Nutelo, bravo. Zi, mă, zi, Păi Nutelo, altfel n-ajung milionar. bag-o pe aia, toată lumea râdea, numai aparatul, știa? Eu știu, mă, m-am crescut cu ele, băiatul meu. Hai, puiul. Iubitul, mă, nu Hai, iubitul. Hai, frumusețe. S-a blocat aparatul de vă supărat. Alo? Apasă pe la iubire. Bă, hai, frumusețe. Ăla de lângă neagră, în stânga la neagră. Nu, în stânga, iubire. Nu, mai jos ăla. Hai, frumusețe, ușor. O luăm ușor. Aha. Mamă, s-a luat una acum. Să moară frații mei de n-au intrat ăștia cu softul în aparat. Gahecu. Cred că mă și în cazinoul lor. Aparate Să moară, mă, să nu s-a pe intrat în ăsta. Mă apuc să nu mai merg. Dă-te morții, te-ai dai și pe PNL. Nu, zici, n-a dat dublaj de frică. Hai, mă. Pot arată și mie niște șeptari frumoși aranjați. 4, atâta. Plată, mi-arăt și mie, nu te supăra. Că te întreb. Nu mă supăr. Aha! 20 de bețe. Ne apropiem. Mereu trebuie să vă stați în target. Hai, mă. Am arată și mie șeptaria, pune frumos. Sau niște struguri, pepeni. Bună, guys! Nu uitați, dacă vreți să aveți parte și voi de cele mai bune plăți și cele mai mari câștiguri, intrați pe linkul din bio. infocasino.ro. Și dacă vreți să ne fiți alături în fiecare seară, vă așteptăm pe YouTube, pe canalul Fetele la Joacă, de la ora 23. Vă pupăm! Ciao. Ieșiri de roșii ăsta. Neagră. Ieșiri de roșii. Și dacă bag în casă n-ajung milionar? Aia zic. Asta era neagra. Hai, mă, încă 10 bețe, încă 15 bețe. Hai, mă, că asta era. Hai, gogoșare, dă-i. O să-i fac de aici. Siftir. O, mă, cu pepenii ăștia erau 100 de bețe. Bă, cum mai e bani pe aparat? Nu, mă. Renunții. Eu încerc. Domn profesor. Studentă ia lecții. Să nu O, desencărăți. nabelea, mă, drept. Ni hau hau. Hai, mă, uite, mă, ai șeptar. Ei, Am oprit linia ca bou. Hai, mă. Dai de mâncare că... Hai, puiule, că am glumit, am dat prea tare în tine.
Hai mă, du-te în... Dă-te în sărăcie. Studentă, zi cartea asta. Roșii. Așa eram și eu. Aia zi mă, vedeți ce... Dă-te în mort! Profule. Voia să zic neagră și să mor, dar m-am abținut. Du-te în sânge. Ai, Deci 100 de milioane, plecam frumos. Aveam și o bani de Viena. Mă pun să cerșesc pe străzi în Viena. Hai mă, vene, mă țin într-un șeptat, dă-te în morții tăi de aici. Dă-te în paștele mătii. Ca din nou, văzut și în aparatul de vască. Hai mă, dă-te în paștele mătii. Mă arunc eu ca bou. Bă, 4 șeptari! Bine, fute în gură! Ala dăm! Mamă, cum i-a trecut miliardul! Las că e bine și așa. Hai mă. Bine, mă! Am bani de Viena, nu mai stau pe străzi. Mai dau până la 200 și mă opresc acolo. Mamă, și bă, aici mă să fi venit unul. Bă, Coina, dar și dacă mai punea unul? Și dacă mai punea unul. Nu are mă. Cumpăram Mai Viena. bag. Ei, Mai vrei? Are, are. Ah. Abia de acum. Știam mă că mai era o roșie. Vreau să-i mai dau o roșie. Studenta, ai luat lecții? Ai luat notițe? Bă, ce-al trecut ai făcut tu cu motorul meu? îi dau un pumn în neapărat. Hai mă! Bravo, Cici. La curentare repede, Cici să moară viața. Din 200 și o Gata, nota al dreaptă. 5 ai trecut. Hai mă că mai ai tine. Hai bebițu, lasă mă vedeți că să luați frumos, hai puiule. Cuț, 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 cuț. O luăm ușor. Roșie. Trebuie să iau mă și 5 șeptari. Până în 200 de milioane iau și 5 șeptari, 1 miliardul. Am plecat acasă. O, dar mai ține o carte. Alo, puiu. Mi-ai dat, dar o ai. Am să închid și un dublaj de la frumos. Trebuie, domn profesor. Trebuie să erau la domnișoara studentă. Hai aici, cum te-am lăsat pe ecran. Nu. Nu, iar. Hai mă, mișcă-te. Mai dai după el, Lutelor, nu-l lăsa așa. Să nu-l las așa. Mai dai, mai dai, mai dai. Hai că mai dau, are pe plăți în el, are plăți. Are plăți de Are dat. potențial rău de tot, mai stai pe el. Lasă-mă că am băgat 20. Mai poți dau puțin Hai, după el. bine, e șansa ta, 500 de milioane să moară Am duici băgat la 20 și mai pot să întâmplare. dau după el puțin. 150 bată-mă. Ha, mă, dar mai mișcă-te puțin, fă ceva. Bine, Hai, mă, Lutelor, hai, mă. 4, eu mă cred în tine că e 5. Eu am încredere că au unul. Poți, Andreea, poți. Am Cemp, băgat toți banii, vrei? Da? ai încredere în tine, Cemp. Mamă, ce aș da roșie în asta. Bag în casă. Campionilor, băgați și în casă. Hai de la mulțime. Hai o plată mi-a dat aparatul ăsta să mă Bă. am ăsta. Frumosul meu mi-a dat. Și mai era o neagră, mă, de cine am dat? Încă una. Da, mă. Să mă opresc la 300, ori 300, ori 200. Nimic între. Nimeni n-a putut să te oprească. Nimeni n-a putut să mă oprească. Ce tari ăștia cum mi-a pus. Fac și eu cum îi vedeam pe unii așa? Nu, n-a mers. Îți dau eu după just. Bravo! Bravo, bravo! Îmi datorez 1 milion? Alo! Alo! Ne,
Alo! Vedem noi cum ne Domnul facem. Hai, Ciocodou, mă! vă întregeți cu gluma! Erau 2 milioane de lei, bine. Nu 2 milioane, 1, atâta. Uite, hai că ți arăt eu cum se dă. Fii atent aici. Hai mă, puiule. Trebuie să le iei ușor. Nu vezi profesorul, mă? Păi eu sunt profesorul tău, alo! Vezi că nu te trec clasa. Pe care, Hai, mă! Bă, ce scârbos al dracu. 38 de bit. Hai, mergem spre 300, ușor. Oh, mă, ce e asta, că dacă Ia, îi sta ia, 10... ia. Hai, mă! Bun, Bun. 6 beți aici. Ți-am zis? Da, mă, bine. Nu mai îndatorezi 1 milion. Îți dau 1 milion. Vii 20 de milioane la mine. A, n-aud. Vii 20. Ia-i puște. Hai, dă-te sărici. Hai, bă, dietă, mă lași cu mâna întinsă. Hai, dă-i scoci, păi să moară familia mea, ești nebun. Arată. Închide tu. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, Măr și mă... 10. Ia, ți-am luat 10 de aici, lasă-mă pe Bun. Ce-ți bani înapoi. Hai, mă, încă puțin. Campionul nu trebuie să vă lăsați niciodată. Sunteți atât de aproape. hai ce Hai, Cemp! Cemp în fiecare dimineață. Mamă. Trebuie să vă treziți și să-i dați. Hai, mă. O roșie vreau să-i dați, dar stați așa. Hai, mă! Mamă, 100 aia de Bam, milioane. bam. Hai, mă. Mai aveam 6 bețe și m-ai omorât înapoi. Hai, mă, dar mai legi nimic. Ia să-i fac o macare la asta. Aha! Eu. Al tău e. Eu. Hai, mă! Dar nici și dublajele. Mă duc la mine la aparat, ai BRB, ne auzim. Mă omorâ și el ăsta. Care bun. Nu stați că e rezolvat acum. Hai, mă. Simplu. O, puiule, ai pățit ceva? Că deja ne supărăm. Ce facem, dăm 250 afară, lăsăm gluma la o parte. Da. O dai afară. Da, Deci, acum îi dai până la 300 sau... Și încă una, mă, și încă una! Bine, mă! Bravo, mă, bravo. Până când, mă, până când? Cemp, niciodată nu trebuie să vă lăsați. 300 și mă opresc. Hai. Că acum am... Unde e bine? Mai dăm 10, hai. Hai, 300. Stai așa, oră. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Motorina 8, 9, o plătesc eu până Mă, în Viena. Valder, cum mi-ai dat 10 încă? Motorina o plătesc eu până în Viena. Păi aveai și alte ele în cap sau cum? Nu. Sunt eu băiat darnic. Ah. De la mine pentru voi. Val, dracu, te-ai făcut, mă? Vă vezi că și toată zi mie îmi plată. Vreți să încercați aparatul ăsta? Bine, l-am stricat eu. Cât să mai dea și el. Bravo, mă, puiule. Din 25 de milioane mai faci vreo nebun. Ulu. Puteai, mă, puteai, dar n-ai vrut. 500. Mă, țin, mă pun aici. Mamă, eu mergeam pe neagră, am vrut să zic neagră, dar Mai să mă n-am duc una cu una. Hai, mă, că fac miliardul, să moară cea mai sfânt de nu... Dă-te. Roșie neagră, Asta-i dau. roșie neagră. Nu, mă, că roșie neagră dădeam și eu, roșie neagră dădeam și eu. Asta e roșia, ia. Nu e, mă duce în șir de negre. Aoleu. Dar n-am așa o speranță că mă duc până în miliard. Dă-i 30 afară și ăla. Hai, mă! Pune-mă un pepe undeva. Mamai mea pe cruce. Oriunde, în mamaii mea. Nu cred că mai poate. Cred că poate și eu. Și mamaii mea. Bravo. Cred că n-am terminat. Hai, mă. Mi-ai luat-o? Hai. Vă pup. Bună, guys! Nu uitați, dacă vreți să aveți parte și voi de cele mai bune plăți și cele mai mari câștiguri, intrați pe linkul din bio. infocasino.ro. Și dacă vreți să ne fiți alături în fiecare seară, vă așteptăm pe YouTube, pe canalul Fetele la Joacă, de la ora 23.23. Vă pupăm! Ciao.